Salutare! Azi vom vorbi despre șnauzer uriaș. Șnauzerul uriaș, noblețe, inteligență și loialitate într-un pachet impresionant. Câinii sunt unele dintre cele mai diverse și incredibile specii cu care oamenii au avut privilegiul de a împărți planeta noastră. Fiecare rasă are propriile sale caracteristici distincte, dar câteva se remarcă cu adevărat prin inteligența, noblețea și frumusețea lor. Un astfel de exemplu este șnauzerul uriaș, o rasă canină extraordinară care impresionează nu numai prin dimensiunile sale, ci și prin personalitatea sa complexă și iubirea sa necondiționată pentru familia sa umană. Originea rasei. Șnauzerul uriaș, cunoscut și sub numele de Riesenschnauzer, este o rasă de câine originară din Germania. Acesta este înrudit cu șnauzerul standard și cu șnauzerul pitic, toate cele trei rase având caracteristici comune, precum urechile tăiate și o barbă și mustață distincte. Șnauzerii urși sunt rasa cea mai mare din această familie și au o istorie bogată, care se întinde pe secole. Acești câini au fost inițial folosiți în Germania pentru a ajuta fermierii la paza și protejarea proprietăților lor, iar mai târziu au devenit populari ca câini de pază și de serviciu în poliție și armată. Cu timpul, șnauzerii urși au devenit și animale de companie iubite, apreciate pentru devotamentul lor față de familia lor. Descrierea fizică. Șnauzerul uriaș este un câine de talie mare și musculos, cu o înfățișare impresionantă. Masculii pot atinge o înălțime la greabăn de 66-70 de centimetri, în timp ce femelele sunt puțin mai mici. Blana lor este densă și aspră, cu culori predominante în negru sau sălbatic, dar sunt acceptate și alte culori precum cenușu sau piebol. O trăsătură distinctivă a acestei rase este mustața densă și barba care îi dau un aspect venerabil. Un alt aspect notabil al șnauzerului uriaș este urechile lor tăiate, o practică care, deși a fost în trecut destul de răspândită, este astăzi interzisă în multe țări din cauza considerațiilor legate de bunăstarea animalului. Acești câini au cozi în mod natural, care sunt de obicei tăiate pentru a se potrivi standardului rasei, dar este important să se sublinieze că tăierea cozii este, de asemenea, controversată și interzisă în multe locuri. Personalitate și comportament. Șnauzerii urși sunt cunoscuți pentru inteligența lor remarcabilă și pentru loialitatea lor față de familia lor. Acești câini sunt foarte atenți la mediul lor și la cei dragi și sunt gata să-i protejeze cu orice preț. Cu toate acestea, nu sunt agresivi în mod nejustificat și pot fi sociabili cu străinii, cu condiția să fie bine socializați în timpul creșterii. Un alt aspect important al personalității șnauzerului uriaș este spiritul lor independent și curajul lor. Acești câini nu sunt timizi și pot fi, uneori, destul de încăpățânați. Aceste trăsături le fac excelente opțiuni pentru antrenament, dar necesită o abordare consecventă și stimulare mentală și fizică adecvată. Șnauzerii urși sunt și foarte jucăuși și plini de energie, ceea ce îi face să se potrivească bine în familii active care le pot oferi activități și exerciții corespunzătoare. Ei iubesc să se joace cu copiii și să fie implicați în toate activitățile familiei. Îngrijire și dresaj. Această rasă necesită o îngrijire regulată a blănilor aspre pentru a o menține curată și sănătoasă. Perierea săptămânală este esențială pentru a preveni formarea matelor și pentru a îndepărta murdăria și praful. Fiind o rasă mare, șnauzerii urși pot avea, de asemenea, nevoie de spălări periodice, dar trebuie evitată spălarea excesivă, deoarece acest lucru poate afecta calitatea blănilor. Dresajul este crucial pentru a menține comportamentul lor independent sub control. Acești câini sunt foarte inteligenți și pot învăța cu ușurință comenzi și trucuri. Cu toate acestea, pot avea tendința de a-și face propria interpretare a cerințelor, motiv pentru care un antrenor consecvent și experimentat poate fi de ajutor. Pozitivitatea și stimularea mentală sunt esențiale pentru a-i menține fericiți și bine echilibrați. Concluzie. Șnauzerul uriaș este cu siguranță o rasă specială, care combină inteligența, noblețea și forța într-un pachet impresionant. Cu o istorie bogată și o personalitate complexă, acești câini sunt apreciați pentru devotamentul lor față de familia lor și pentru abilitățile lor de pază și protecție. Cu îngrijire corespunzătoare, dresaj adecvat și multă iubire, șnauzerul uriaș poate aduce bucurie și satisfacție în viața